Salut, sunt un nou vlog aici cu Adi. Zici ceva, mă? Salut. Suntem praf. Trebuie să văd ceasul. Deci am urcat de la... Că gunoiul ăsta e trenul. Deci am urcat de la Cluj la cât? La 8? La 8. La 8 seara și acum e 5 dimineața. Așa. Și încă nici la Brașov nu suntem. Deci s-a oprit într-un loc și a stat efectiv 2 sau 3 ore, zi tu. 3 ore minim asta, 3. La Bajor, gură. Și este în Dădeam praf. față oprea, dădeam spate oprea, tot așa. Da. Și noi acum, că noi ne-am luat la cușetă, dar noi suntem șmecheri. Și acum oprește la Brașov, imediat. Mergem, luăm ceva mâncăm și ne băgăm direct la cușetă și... Până dimineață, Da. Sorina și CIS-ul. Haideți că mai facem un vlog. Probabil dacă reușim să intrăm acolo. Dacă reușim. Și după, de la București, cam alte vloguri. Stați aproape și apăsați butonul de like. Da, bun, și după cum puteți vedea, am ajuns aici în gară la București. Aici la KFC. E ora, stați că vă arăt. După cum puteți vedea, e ora 8:55, 9 fără 5 minute. Și aici am venit la KFC, aici cu Adi. Aici aș lua de la KFC, ce ți-ai luat? Buron de cap. Da, de lumea. Da. Da, și cum e? Așa foame eu fost. 8 din 10, 8 din 10 îi dau. Da? E bun, nu? Dar te saturi așa? Nu prea. Eu am văzut că o mâncat și Dorian Popa. Cum se numește acolo, la unde mergem noi? Stați puțin, că vă zic. Socului. Socului. Ne ducem la Socului, am văzut că au crispy bun acolo. Și ne mai ducem la mall Băneasa și azi ne ducem la toate mall-urile. Eu cred că avem timp. E ora 9. Cred că avem timp. Ce zici? Avem timp. Da. Da, bun, și vom face cât mai faine vloguri, cât mai multe, postăm cât mai des. Dar să vedem pe ce content vom face, nu? De unde ce vom vizita și influencerii și să vedem. Cam atât, revenim cu ce facem. Da, mă, și bă, cum puteți observa, acum am coborât din metrou. Aici la Timpul, nu. la timpuri noi. Acolo de pică cineva, uite-te, acolo între gata. Hai să ce uite. Ce că aveau pornit, stai. Hai să vedem pe unde e ieșirea. Hai să vedem. Uite și. Aici? Da. Ce e? Discută. Nu. Hai că la lift, Ce lift, mă? Lift, mă! Nu, mă, că aici trebuie să ieși. Mă, la lift, mă, că urcăm în sus, mă, cu liftul, mă. Ieșire, uite, ieșire, pe aici. Da. Bun, haideți că revenim. Mare, trebuie să băgăm ceva înăuntru. Da, bun, și uitați-vă, acum am ieșit Anabela, asta zici că e proful ca la noi? aici, la București. Anabela, uite în față. Proful exact ca la noi. Da, bun, hai să vedem de... Ce fain e blocul ăla, vezi? Ce să uităm. Bun. Haideți că ne uităm acum. Unde mergem, ține puțin și Mă caut urmează. tu. Și acolo în jos e stația, la metrou, timpuri noi. Acolo e ceva autobuz. Da, vezi că pe aici trebuie să fie. Deci, peste, Trebuie să fix în trecem. față, fix în față, la blocul ăsta, Da, așa? da. Trebuie.
Stai, n-au așa pasaj. Hai pe acolo. Hai că-i trece. Hai că închid, mă. Bun, filmează, mă, întotdeauna să te înveți, să te învăți, uite-te. Așa. Și ce filmezi? Drumul, numai mașinile, ce? Aici, mă, cum e la București, mă, omule. Și ce explorăm pe aici. Da, să când ajungem acolo. Bun, haideți să revenim. Da, bun, și am revenit. Așa, atunci, aranjați. Uite-te-mă aici. Cum trebuie. Și suntem în Pipera acum. Și ne ducem la mall-ul Băneasa. Aici în București. Uitați-vă cum arată. Da, uite aici. Și acum mă duc până la bancă să scot bani. Că ne ducem cu Boltul de aici. Luăm Bolt. Că cu altceva nu avem cu ce merge până acolo. Nu, mă? Da, mă. Unde e banca? Mai e? Aici, cred că. Hai să văd. Păi, uite-te. Dă de față. Păi nu vrei să stăm? Să facem ceva și noi. Am zis că e cel mai mare. Dar e din România cel mai mare sau din București? Cred că din România, da, uite, băieță. Îl scot acum, îți dau banii pe 800. 30. Da, și 2 palme, 5 palme. Te și mai te comenta, 800 și taci o dată. 830. Bă, după ce ți-au trota, i-am dat pe trotineta aia 1300 și mai trebuie să bag încă 200 de lei, că așa au zis plăcuțile, sunt numai 200. Deci înseamnă că 1500 și are vreo 1600 de kilometri. Păi, mare lucru. Mai bine taci și fii mulțumit. Nu mai te comenta. Taca, taca, taca. 835. Bine, Adi, bine. Te iau de urechi și după 5-5. 835 de. Vedeți că cum ajungem aici. Că ăsta nu a venit cu niciun leu. Cu un leu nu a venit de acasă. Un leu nu are zgârcitul ăsta. Uitați, nu mă râde. Nu mă râde. Îi ții deoparte, mă, cu mașină, 2000 de euro. A, așa faci acum, acum ai zis că ții deoparte și înainte ai zis că nu mai i-ai găsit, mă, mincinosule. Da, nu era acasă, era mașină. Da. Eu la maică sa. Minte de rupe. Da, roagă-te să fie de știi. Hai să revenim de la Băneasa. Și am revenit de aici, de la bancă. Încă nu a venit Boltul, acum îl comandă Adi. Ține-mă un pic camera aici. Ține puțin camera așa. Da, comand numerar. Aici-s banii, da. Ține mai jos. Și aici-s banii. Am scos 850, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. 800 de lei îi dau la Adi. Și cât ți-am mai dat, mă? 300. 400 ți-am mai dat. Ce? Cum, 200 e dat la gară. 400 ți-am dat. 60 tunsul, 260 Da. și altceva. Nu, 300 și ți-am dat, 400 ți-am dat. Și ți-am zis datoria. Ce? 100 și ceva. Da, deci aici... Da, bun, aia 35 de lei am luat când a venit atunci la tine cu boltul. Dus întors. Ce? N-a venit atunci la tine cu boltul, dus întors. Bă, ea nu ți-a mai dat bani. Când? Atunci. Nu, aia mi dai. Da, da. Vezi, Adi, nu fii jegos. Nu mai tot, fă, că de nu... Îți iau înapoi, cu trota lui cu tot. Eu mi-au vândut o trotinetă... Da, comandă zi. Da, mi-au vândut o trotinetă pe Numerar. Puchiri în G2. Numerar. Bine, mă. Cu 1300. Și are probleme cu ce? Cu frânele sau cu plăcuțele? Plăcuțele, mă. Cu plăcuțele, au zis că dau 100 de lei. Deci da, atunci am dat confirm. ies la 1500, să vedem dacă se merită. Și are 1633 de kilometri. Și mai are un an garanție pe ea, că avea 2. Hai Să că vedem ajunge dacă se fix merită. acum.
Acum vine? Da, uite. Ce mașină? Dacia Spring albă. Ăla-i. Ăla-i acolo, uite, semnalizează. Ăla-i. Albă, mă. Albă? A, mă, să întoarcă ăsta, mă, bine. Da, cum aici trebuie să vină, trebuie să întoarcă și vine aici. Bun, haideți că revenim de acolo. Bun, și am ajuns aici la Mall-ul Băneasa. Cam așa arată. Ce părere, mă? E fain? Băi, nu știu ce. Hm? Mare, mare, dar nu știu ce. Noi ce știu ce. Da, e ok așa. Bun. Venim cu alte vloguri. Bun, și suntem aici la Mall în Băneasa. Aici în baie. Uite un pic mai aici. Așa, vezi? Acum te tunzi fain. Și pe mine aici. Așa fresh. Da, bun, și ce să vă zicem? Fii atent. Și eu numai așa mă tund. Aici cu bagajele. Am plecăm. Cum mergem și ieșim de la mall? Da, urcăm la etaj, mă? Da, ne fac, mă rog, ăsta. Mai ai rost? Să ne ducem? Da. Hm? Trate, pe Bine, hai. Te uită? Leșinăm efectiv ce-i pe aici. Leșinăm efectiv. Ce-i pe aici? Cât de fain îi zicem. Cât tot. Cât mai? Zi, mă. Nu știu, mă. Ha? Nu știu. Bă, vreau să mă bag. Au Gucci aici? Nu. N-au. Atunci, ce să zic, Hugo au? Ha? Au Hugo. Da, era jos. Da, no, la Hugo neapărat mă bag, să mă uit de ceva. Ceva geacă, ceva. Că am geaca asta de la Zara, dar să mă ceva de la Hugo. Ține puțin și pe detalul ăsta să Da, filmez da. și eu. Ține-mă putoare. Așa putoare, cu pleca asta nu mai există. Și oricum că acum plecăm la zbăr și eu plătesc boltul. Are lucru. Hai să vorbim aici. Ce ai plătit tu încoace? Care ai plătit de la zbăr încoace? Nu de la zbăr. Da, de unde? De unde? Când am venit aici. Nu bine, ține un pic, mama. Țin bani mica de la asta. Bine. Atunci filmează, na. Ce să... Filmează. Filmează odată, încoace așa. Bun, și ce vreau să vă mai zic? Acum ducem asta să bage la jocuri de alea, să dea cu fundul, nu știu ce. Ține camera drept când ții, așa. Nu prea știi, acum îl învăț, el o să fie cameramanul meu. Oh, Ce? unde mergem? Unde? Fii atent, hai să găsim. Scaune, Vezi să de, nu- scaune de masaj. Oh. Oh, oh. Bun, ține așa. Să nu zici că nu apucăm să mergem la trenul tău. Bă, dar ce faci, mă? Dar uite-te cum ții, mă, copile. Vrei să filmezi sau nu? Ah, mă. Da, păi ține așa, așa, drept, așa. Să mă văd, uite-te ce faci, așa. Uite-te la cameră cum să fie, așa. Bun. Uite-te cât de fain arată, puțin și tu, așa. Așa, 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 încet, așa, așa. Na bun. Ce să vă mai zic? Chiar a fost fain, zi, cum a fost experiența? Fain. Deci așa obosit am fost încât... Bă, a fost foarte fain. Recomand să veniți aici, la Băneasa. Deci atâta, l-am bătut pe ăsta la cap, Mâncare bună. mai aveam 2 ore, 3 ore mai aveam să venim, să ajungem până aici la București și a zis nu, că eu mă cobor și plec acasă, când eram la Brașov.
Și că abia au venit, atâta l-am bătut la cap. Dacă e obositor drumul, mă. Neobositor. Și din toți banii care am dat, câți bani mai ai, mă? Din 1200 de lei. 650. 650 mai are. Păi stai, mâncă banii de rupe. A, unde erau alea? Vezi, eu cred că cu avionul plec în seara asta fără mișto, mă. Da. Pe bune. Vedeți-o pe aici cât de fain e. Suntem aici la Nike. Da, bun, haideți, cam atât. Revin cu alte vloguri. Suntem aici. E cam întuneric, că nu mi-am pus lampa asta de la GoPro. Uite aici mașina lui Zbâr. Am venit aici în Cosmopolis, la el, dar nu e acasă. Și na, am venit de la Cluj până aici ca să vedem mall-urile, să vedem Bucureștiul și am venit pentru el, dar el nu e acasă. Dacă vede acest vlog, acest videoclip, să sperăm că dă un mesaj și măcar să vorbim cu el ceva. Și pe data viitoare să ne vedem cu el. Nu, mă? Cam atât.